Brigitte Pastrana a fost la un pas de divorț cu soțul ei, Florin, însă cei doi au decis să-și mai ofere o șansă. Bruneta a trecut printr-o perioadă dificilă, asta pentru că s-a confruntat și cu probleme de sănătate. Lizeta Haralambi, nașa cuplului, a mărturisit că este tot timpul alături vedetei și că Brigitte Pastrana se înțelege destul de bine în această perioadă cu soțul ei. Cum sunt și toate relațiile, și cu bune și cu rele, sunt ok acum, mâine nu știu. Eu sunt nașă, sunt alături și de ea și de el, nu pot să dau sfaturi în public, doar ei le știu. Eu sunt alături de Brigitte de câte ori are ea nevoie. Este prietena mea de 25 de ani, îmi este și fină și sunt alături de ea mereu, a declarat Lizeta Haralambi. Brigitte și Florin Pastrana au recunoscut recent că și-au achiziționat o casă în Dubai. Bruneta vrea să plece din România și să se mute acolo pentru o nouă viață, un nou început. Mai mult, fiica ei, Sara, ia deja lecții de engleză intensive pentru a avea trecerea mai ușoară. Brigitte abia așteaptă și speră să reușească până în ianuarie să fie casa gata și să o mobileze așa cum dorește. Mă mut în Dubai 8-9 luni, nu știu. Pentru relaxare, pentru o nouă viață. Mi-am cumpărat casă, nu e gata. Casa va fi gata în decembrie sau în ianuarie. E mai mică decât în România. O să mai venim o dată pe luna și în țară, Sara oricum e la o școală cu profil englez, tocmai pentru a se obișnui cu tranziția, a dezvăluit Brigitte.